Amplasat într-o zonă pitorească, de o parte și de alta a râului Olteț, Balșul oferă perspectivele unui adevărat punct de atracție. Monumentele sale, laice și ecleziastice, potențialul economic, hărnicia și ospitalitatea locuitorilor de aici fac din Balș o localitate care nu trebuie ocolită. Cunoscutul istoric Dumitru Tudor precizează în lucrarea Oltenia romană existența urmelor de locuire antică în așezările din zona înconjurătoare Balșului. Cercetările au scos la iveală cărămizi, ceramică și necropole romane. Tot în zona Balșului, în vecinătatea stației CFR de astăzi, s-au descoperit monede de bronz și argint din secolele 1-4, precum și un inel de aur din veacul al II-lea după Hristos. Despre atestarea localității au existat mai multe variante. Unele hrisoave vorbesc despre faptul că localitatea Balș a fost așezată pe lunga Oltețului, înainte de 1450. Documente scrise din secolele 15 și 16 menționează existența a 55 de așezări rurale pe teritoriul și în jurul orașului de azi. Un alt hrisov din 1564 subliniază existența Balșului ca așezare construită de cnezi de origine sârbă. Cert este faptul că Petru Voievod, în 1564, a dat în stăpânire boierului Oprea o parte a moșiei Balșului, iar mai târziu Mihai Viteazul întărește dreptul de proprietate al căpitanilor buzești asupra moșiei Corbeni, componenta orașului Balș. Măinești, Poiana, Vârtina, Corbeni, Spineniul și Vârtopul sunt vechi așezări rurale care au putut fi certificate prin negura timpului și care constituie originea Balșului de astăzi. În epoca feudală, toate acestea au format un târg, locul curții boierești a neamului cnezilor Balș. La începutul secolului al XIX-lea se remarcă o dezvoltare surprinzătoare a Balșului, una din marile așezări rurale din Oltenia. În anul 1831 a început organizarea învățământului în județul Romanați. Această epocă este marcată de evenimente care au facilitat evoluția economică. Au fost construite căi de comunicație care să faciliteze transportul în interiorul Principatului Dunărean. În 1875 s-a dat în folosință calea ferată Piatra Olt-Vârciorova. A fost sistematizat drumul care lega Oltenia de București. Tot în anul 1875, prin Balș a trecut pentru prima dată trenul Viena-București, iar 8 ani mai târziu orașul a fost străbătut de celebrul Orient Express, care transporta călători pe ruta Paris-Constantinopol. Așezat între cele două mari târguri, Slatina și Craiova, Balșul a devenit un loc de popas, de schimburi de produse, polarizând în jurul său toate așezările rurale de pe Valea Oltețului, de la comuna Iancu Gianu până la comuna Dobrun. Așa se explică, într-o perioadă relativ scurtă, apariția a numeroase edificii economice, comerciale, meșteșugărești și bancare. Balșul devine un centru administrativ cu instituții corespunzătoare vremii. Petre Roșca, cel mai important donator al Balșului, a ajutat foarte mult la înzestrarea localității. Catedrala Sfinții Apostoli Petru și Pavel, orfelinatul și monumentul eroilor fiind doar câteva obiective construite cu sprijinul său financiar. Viața economică intensă a stimulat și viața culturală, astfel au apărut societatea culturală Renașterea, școli și reviste, iar oamenii vremii au devenit tot mai interesați de aspectele culturale. La 22 octombrie 1921, Balșul a fost declarat oraș reședință de plasă. A început modernizarea orașului, s-au refăcut și pavat străzile, a fost construită o uzină electrică, dispensarul veterinar, cinematograful și casa de cultură. La începutul secolului 20 a funcționat în Balș Societatea Culturală Sfânta Cruce. Sub îngrijirea învățătorului Grigore Vasilescu Balș apărea din 1931, de 3 ori pe an, colecția Cartea pentru Toți, care oferea învățături generale și lucrări literare.
După cel de-al doilea război mondial, așezarea și-a recăpătat statut de comună, statut care a fost modificat, iar în 1951 Balșul a devenit din nou oraș și reședința raionului Balș. Pe fondul evenimentelor istorice și economice ale vremii, în Balș s-au născut ori au contribuit la o creștere a factorului cultural din zonă, intelectual de marcă ai Balșului: Petre Pandrea, Mihail Drumeș, Stelian Nițulescu, Ion Roșca, Filip Dinculescu, Gheorghe Vasilescu, Nicolae Teică, Invitație la vals, Cazul Magheru și Elevul Dima dintre a șaptea sunt titlurile romanelor care l-au afirmat pe Mihail Drumeș în literatura română. Născut în Macedonia în 1901, s-a mutat cu familia mai întâi la Slatina, iar după scurt timp s-a stabilit la Balș, unde a editat revista Licăriri și a colaborat la diferite publicații culturale ale vremii. Petre Pandrea este pseudonimul literar al avocatului Petre Marcu Balș, cunoscut eseist al perioadei interbelice, autor al manifestului Crinului Alb. S-a născut pe data de 26 iunie 1904 și este cunoscut azi ca fiind un mare scriitor, publicist, avocat și reputat specialist în codul penal. Înzestrat cu un spirit militant, Pandrea a intrat în multe polemici ale vremii, fiind privat de libertate în regimul antonescian, iar în perioada comunistă a fost condamnat la ani grei de închisoare. Autor al unor importante scrieri literar-filozofice și de specialitate, precum Portrete și controverse, Pomul vieții, Procedură penală, Criminologia dialectică, Petre Pandrea și-a întregit opera cu un inedit volum de memorialistică intitulat Memoriile mandarinului Valah. În anul 1967 a publicat Brâncuși, amintiri și exegeze, iar la data de 8 iulie 1968 s-a stins din viață, în plină putere creatoare, ca urmare a cumplitelor privațiuni și suferințe din anii de detenție. În urma valorificării manuscriselor rămase de la el, au văzut lumina tiparului volumele Memoriile mandarinului Valah, Reeducarea de la Eiud, Garda de fier, Helvetizarea României, iar alte texte inedite sunt în curs de apariție. Întins pe o suprafață de 4113 hectare, Balșul de astăzi oferă pe alocuri o imagine vie a trecutului de odinioară, iar spiritul întreprinzător care a marcat istoria orașului este purtat pe conștiință și dus mai departe de cei 22.000 de locuitori care trăiesc cu datoria morală de a contura trăsăturile specifice oricărui oraș european prin valorificarea tradiției locale, a obiceiurilor, a potențialului economic, cultural și turistic. Economia locală a cunoscut de-a lungul timpului numeroase transformări, Balșul devenind orașul cu o pondere mare în economia județului și realizând la un moment dat aproape o cincime din întreaga economie a acestuia. Cele mai reprezentative societăți comerciale care funcționează în prezent pe raza orașului Balș sunt SMR, Termex și Instirig. Societatea comercială SMR Balș a fost proiectată și construită în perioada 1965-1970 și a fost cunoscută pe plan mondial până în anul 1989 sub denumirea de Întreprinderea de Usii și Boghiuri Balș. Înființată în anul 1894, întreprinderea Termex a evoluat continuu pe parcursul a mai bine de un secol, atât în ceea ce privește dotările tehnologice, cât și diversificarea produselor. Investițiile făcute în toată această perioadă au făcut ca societatea să dispună acum de hale industriale, clădiri administrative și spații pentru utilități speciale. Dotarea tehnică existentă este perfect corelată cu tehnologiile de fabricație, emailare, acoperiri galvanice, prelucrări mecanice, prelucrări prin așchiere și turnare fontă.
Societatea comercială Instirig a fost fondată în anul 1948, fiind cunoscută sub denumirea de Întreprinderea Mecanică Agricolă și Instalații Agricole și având ca obiect de activitate repararea utilajelor agricole și execuția pieselor de schimb. Din anul 1998 s-a modificat structura capitalului social, societatea devenind o întreprindere cu capital integral privat. După această dată s-a extins obiectul de activitate prin fabricarea mașinilor, a instalațiilor și utilajelor destinate sectorului agricol, producerea de piese turnate din fontă și aluminiu, obținerea de betoane și materiale refractare. Unitățile de învățământ din orașul Balș își propun să formeze tinerii pentru viața și piața muncii și să ridice calitatea educației pentru atingerea unor standarde calitative. La nivelul orașului Balș funcționează 21 de instituții de învățământ, 3 dintre ele fiind axate pe învățământul liceal. Grupul școlar agricol Balș este cel mai vechi liceu din oraș, acesta fiind înființat în anul 1901 sub numele de Școala de Ucenici de Bresle. Aici elevii se pregăteau pentru diferite meserii: croitorie dame și bărbați, cismărie, papucărie, rotărie, dulgherie. În timp, școala a suferit o serie de schimbări în planul meseriilor și al denumirii. În anul 1964, școala se mută într-un local nou pe strada Nicolae Bălcescu, locație unde își desfășoară activitatea și astăzi. Începând cu 1 ianuarie 1990, unitatea de învățământ primește denumirea de Grup Agricol Balș. Înființat în anul 1971 ca școală profesională ce urmărea pregătirea forței de muncă necesară întreprinderii de Osi și Boghiuri Balș, grupul școlar industrial Construcții de Mașini a pregătit până acum peste 6700 de absolvenți. Unitatea de învățământ este considerată cel mai mare grup școlar din zonă. Aici sunt pregătiți elevi în ciclurile primar, gimnazial, liceal. Liceul Teoretic Balș își are sediul într-o clădire construită în anul 1968 și este împărțit în 3 cicluri educaționale: învățământ primar, învățământ liceal și învățământ gimnazial. Dotat cu săli de clasă, cabinete și laboratoare, o sală modernă de sport, un atelier școală, bibliotecă, sală de lectură și un centru de documentare, Liceul Teoretic Balș își desfășoară activitatea într-un program ce are ca menire pregătirea intelectuală a tinerilor și formarea lor pentru o societate cu chip european. Pe lângă unitățile de învățământ din oraș, copiii au posibilitatea de a cunoaște și de a se iniția în diferite activități educative, culturale sau sportive în cadrul clubului copiilor. Sub coordonarea atentă a personalului specializat, activitatea se desfășoară pe mai multe domenii: informatică, depanări radio-TV, construcții electronice, creații confecții, activități sportive, matematică aplicată, muzică, floricultură și ceramică. Biblioteca orășenească Petre Pandrea a fost înființată în anul 1950, perioadă în care deținea 37.066 de cărți și era abonată la un număr de 12 periodice. În prezent, biblioteca este organizată pe principiul accesului liber la raft, are un profil enciclopedic și este desfășurată în 4 încăperi: depozit, secția adulți, secția copii și sala de lectură, care de altfel este și locul de desfășurare a diverselor manifestări și acțiuni care se desfășoară aici. Din anul 2002, în Balș a fost înființat clubul sportiv Protchim, care are ca activitate principală tenisul de câmp. Aici sunt organizate anual 9 turnee de tenis, dintre care 5 sunt internaționale, iar 4 dintre ele sunt turnee naționale. Potențialul turistic al orașului este ridicat, el fiind favorizat în primul rând de amplasarea localității pe malul Oltețului, dar și de frumoasa pădure a Sarului, din imediata apropiere a Balșului. Mănăstirea Măinești, Mănăstirea Călui, meșterii olari din comunele apropiate, dar și alte obiective de interes turistic din localitate, oferă Balșului o carte de vizită ce are menirea de a recomanda oricărui călător să facă un scurt popas pentru a cunoaște mai bine orășelul de pe malul Oltețului.
Muzeul de Etnografie al orașului Balș aduce un elogiu meșteșugarilor din comunele apropiate Balșului, deținând obiecte de ceramică din perioada contemporană și obiecte artizanale de interior vechi de mai bine de un secol. Alături de obiectele ceramice și artizanale, în muzeu se găsesc ouă încondeiate de către un alt reprezentant al artei tradiționale din zona Oboga. Drumul care pornește din Balș spre Oboga se continuă spre Călui, acolo unde se găsește Sfânta Mănăstire cu hramul Sfântul Nicolae. Aceasta a fost întemeiată între anii 1515-1521, în timpul domniei lui Neagoe Basarab, de către banul Vlad și frații săi. Pe teritoriul orașului Balș se găsesc o mănăstire și 7 biserici ortodoxe, precum și alte câteva așezăminte ale diferitelor culte legal recunoscute. Pe frumoasa Valea Oltețului, pe malul stâng al râului, la aproximativ 1,5 km de centrul orașului Balș, printre dulcile coline ale cartierului Mâinești, se găsește mănăstirea cu același nume. Potrivit însemnelor lui Petre Pandrea, în aceste locuri, cu multă vreme în urmă, se afla biserica schitului cu haiducii lui Iancu Gianu, care s-au retras aici și s-au călugărit după ce capitanul lor s-a lăsat de haiducie în 1818. În cartierul Corbeni al orașului Balș se găsește cea mai veche biserică din oraș, aceasta fiind zidită din cărămidă în anul 1753 de către protopopul Radu Căzănescu și Ștefan Trapezun Davel, ban al scaunului Craiovei. Catedrala Sfinții Apostoli Petru și Pavel din Balș a fost zidită din temelie și înzestrată prin contribuția lui Petre Roșca și a soției sale Teodora. Lucrarea, începută în anul 1915 și întreruptă din cauza primului război mondial, a reînceput în anul 1919 și a continuat până în luna februarie anului 1922, când a încetat din viață fondatorul. Lucrările au fost terminate de către executorii testamentari Mihalache Matei Roșca și Constantin Stănescu în anul 1925, sub domnia regelui Ferdinand. Cea mai nouă biserică din oraș este situată în zona Monument și are hramul Sfinților Mari Împărați Constantin și Elena. Construcția a început în anul 1999 și s-a finalizat 5 ani mai târziu, când s-a trecut la pictarea bisericii. Climatul cultural din oraș este întreținut prin activitatea Casei de Cultură și a Casei Tineretului, două instituții care au ca scop organizarea și desfășurarea acțiunilor cultural-artistice, educative, de informare și divertisment. Fondat în 1982, într-o formulă din care a rezistat până astăzi doar liderul Marius Stănescu, grupul Floarea Soarelui, ce activează în Casa Tineretului, a avut o ascensiune destul de rapidă în ierarhia neoficială a celor vremuri tulburi ale rockului românesc. În cadrul Casei de Cultură a orașului Balș își desfășoară activitatea și ansamblul folcloric Pomul Vieții. Din grup fac parte eleve aparținând unităților de învățământ din zonă, iar activitatea desfășurată aduce un omagiu culturii și costumului popular de romanați. Se depun eforturi pentru a promova interes pentru folclorul muzical și coregrafic la nivel local, precum și de a conserva tradițiile naționale și locale. În fiecare an de Sfânta Zi a Înălțării, în Balș se desfășoară festivalul etnofolcloric Pomul Vieții. Manifestarea este organizată de către Consiliul Local și Primăria orașului Balș, în colaborare cu Muzeul Județean Olt, și reunește artiști din diferite zone folclorice ale țării.
paralel cu festivalul etnofolcloric, în oraș se desfășoară și o paradă a celor 3 licee, în care sunt prezentate diferite programe culturale și care are ca punct culminant premierea tinerilor olimpici din Balș. Orașul Balș se identifică prin locuitorii săi, prin bogățiile lor morale și spirituale, prin felul lor de a fi. Străzile vegheate de castani pe o parte și alta, clădirile bătute de ploile vremii, dealurile și văile, bisericile, parcurile, oltețul care străbate orașul, zăvoaiele și pădurile mărginașe dau naștere unui tărâm în care oamenii, tineri și bătrâni, se gândesc la târgul de odinioară cu înfățișare umilă și pestriță, înțeleg să respecte valorile trecutului și privesc în același timp spre viitor.